Bună, dragilor! Bine ați venit la Arbaela! În acest tutorial am să fac un aranjament pentru sărbătorile de Paște dintr-un cofrac de la ouă, vopsele acrilice, bile de lemn, petru și ouă de polistiren. Eu îmi cer scuze, sunt puțin răbușită, dar sper să mă înțelegeți. Dacă nu înțelegeți ceva, aveți subtitrare. Vă doresc o vizionare plăcută!
Dragilor, aici se încheie acest tutorial. Sper că a fost interesant. Iar dacă v-a plăcut această idee, puteți să-mi arătați asta lăsând un like sau puteți să-mi spuneți părerea voastră în secțiunea de comentarii. Dacă aveți întrebări, vă răspund cu mare drag. Dacă vă place conținutul canalului meu, abonați-vă ca să îmi fiți alături în continuare și activați clopoțelul de notificări ca să nu ratați niciun tutorial. Vă mulțumesc și vă îmbrățișez cu drag până la următorul tutorial.